noapte de Paște m-a sunat pe mine Iohan și mi-a zis: Ioane, rămâneți an casă! Hai, Ioane! A venit Paștele, iar pe izolare iepurașul a venit, poliția l-a oprit, i-a cerut datele. Mai lasă-ne, frate, azi este ziua de Paști și nici acum nu ne lași oamenilor priviți, că sunt de ipocriți, ne cer declarație și când spargem ouăle, Hristos a înviat. Pe el cum l-a lăsat? Că știm că e divin, din apă face vin și din nou vă cântăm, ca să vă bucurăm și vă urăm frumos un Paște călduros.